Seria Timpul Caliat, capitolul Natura ca reglaj interior, revenire la simplitate. Episodul 6. Solitudinea sănătoasă. Există o diferență subtilă între singurătate și solitudine. Singurătatea doare, solitudinea hrănește. Singurătatea este lipsă, solitudinea este alegere. Mulți oameni se tem să fie singuri nu pentru că nu suportă tăcerea, ci pentru că în tăcere se întâlnesc cu ei înșiși, fără distrageri, fără validare, fără oglindă socială. Solitudinea sănătoasă nu este retragere din lume, este întoarcere către sine. Este spațiul în care nu mai joci roluri, nu mai expreși cine ești, nu mai performezi, nu mai adaptezi tonul pentru a fi acceptat. Ești doar tu. Și pentru mulți asta este provocator, pentru că am învățat să ne definim prin reacția celorlalți, prin apreciere, prin atenție, prin confirmare. Dar identitatea stabilă se construiește în solitudine, nu în zgomot. În solitudine începi să asculți gândurile fără să le judeci. Îți observi emoțiile fără să le dramatizezi, îți înțelegi dorințele fără să le compari. Solitudinea matură nu înseamnă izolare, nu înseamnă retragere permanentă, nu înseamnă evitare, înseamnă capacitatea de a sta cu tine fără disconfort major, de a nu căuta imediat distragere, de a nu umple spațiul doar pentru că există. Când solitudinea devine sănătoasă, nu mai alegi relații din frica de a fi singur, nu mai rămâi în compromis doar pentru companie, nu mai tolerezi dinamici care te micșorează, pentru că știi că poți sta cu tine. Și asta este putere. Solitudinea este locul în care te reîncarci, unde îți reorganizezi gândurile, unde îți calmezi sistemul nervos, unde îți reamintești cine ești fără influență. Nu este fugă, este igienă emoțională, este revenire la centru. În solitudine nu există competiție, nu există comparație, nu există performanță, există doar prezență. Și paradoxal, cu cât înveți să fii bine cu tine, cu atât relațiile tale devin mai sănătoase, pentru că nu mai intri în ele din lipsă, intri din alegere. Solitudinea sănătoasă este fundația libertății relaționale. Nu te separă de lume, te stabilizează în ea. Și poate că maturitatea adevărată nu este să fii mereu conectat, ci să știi când să te retragi, când să respiri, când să rămâi doar tu, pentru că doar cine poate sta liniștit în propria prezență poate iubi fără frică.